Odată cu pandemia de COVID-19, o parte a românilor s-a mobilizat într-un mod exemplar pentru a-și ajuta semenii, în special cei bătrâni și bolnavi expuși noului tip de virus. Printre aceștia se numără și un grup de specialiști în informatică și voluntari care au dat viață unei platforme unicate în România pentru ajutorarea persoanelor vulnerabile la virus. Mai precis, Cosmin Vasiliu împreună cu un prieten au dat naștere platformei, iar mai apoi au găsit voluntari în toate județele. Împreună cu partenerul meu, Călin Munteniță, și o echipă foarte, foarte mare de voluntari, am construit platforma ajutorcoronavirus.ro. Platforma a plecat de la o idee pe care eu împreună cu Călin am sculptat-o, iar apoi, adăugându-se și voluntarii, am reușit să ajungem la această formă finală. Propriu zis, cu ajutorul acestei platforme online, accesate prin intermediul site-ului ajutorcoronavirus.ro, oricine poate găsi mijloace eficiente de a ajuta persoanele vulnerabile, dar și de a depista informațiile false și voit alarmante despre COVID-19. Platforma folosește ca o punte de legătură între oamenii care au nevoie de ajutor și oamenii care sunt dispuși să-l ofere în această perioadă încărcată cu coronavirus. Platforma poate fi accesată de oriunde de pe glob, astfel oamenii știu la cine să apeleze oriunde s-ar afla. De exemplu, noi știm că oamenii în vârstă, din categoria de risc, care nu folosesc internetul, pot apela la fiii lor sau la fiicele lor, care se pot afla oriunde pe glob și le pot spune mamei sau tatălui pe cine trebuie să sune ca să primească ajutor. Astfel, noi considerăm că această platformă este foarte utilă, deoarece nu trebuie să stai să cauți afișe prin cărți de blog sau grupuri de Facebook pentru a vedea cine te poate ajuta cu adevărat. Singurul nostru scop este ajutarea celor aflați în nevoie. Noi nu publicăm informații referitoare la coronavirus COVID-19, nu încercăm să influențăm opinia publică, nu distribuim știri, nu transmitem opinii, nu încasăm bani sub nicio formă și nu facem niciun profit material de pe urma acestei acțiuni. Pentru a atinge acest scop, ne folosim de platformă pe care am creat-o pentru a fi accesibilă tuturor. Și la Botoșani există un grup de voluntari care colaborează pentru menținerea acestei platforme. Avem grupuri de voluntari pe plan local care se ocupă cu găsirea asociațiilor și grupurilor locale care ajută oamenii pentru a introduce la noi în sistem. Avem grupuri de voluntari care se ocupă cu promovarea asociațiilor și organizațiilor care se află la noi pe platformă, cât și promovarea asociațiilor spitalicești care strâng donații, și mai avem voluntari care analizează toate știrile care apar în mediul online pentru a verifica că nu se distribuie știri false. Momentan, încă ne focusăm pe creștere. Vrem să avem cât mai multe opțiuni pentru oamenii aflați la nevoie. Această platformă poate fi accesată de oriunde de pe glob, este non-profit, iar adresa este ajutorcoronavirus.ro.